Astăzi o să ne jucăm event cu Gabi. Și da, să ne jucăm cu Gabi. El abia a intrat și eu aparent trebuie să fiu cu dânsul. Hai, iată-le. Am și zblochează. Acum își revin cu altă vie. Cred că așa se blochează. Se blochează, nu pot. Ok, Gabi mă ajută. Mă, te rog. Te rog și în viață. Îi spun că eu filmez. Filmez. Gabi, eu filmez. I-am spus așa. Ok. Bun, băieți și fete, o să vedem pe Gabi acum și în curând. Iată-le. Nu cred că l-ajută. Nu. A fix când eu eram ratomizer, ia uite. Gabi, eu mă uit la tine. Știți la videoclip, ok? Ok? Știți la videoclip meu. Vezi dacă îți place. Puneți note la acest videoclip. Fugi. Hai că este 1 minut 0. Hai că ai câștigat. Bine că de-am schimbăm mapa. Nu! La fix. La fix. Sunt cu dânsul? Te rog, spune. Ia. Oh, crab. Trebuie să alegeți crab. Iată-l pe Gabi, care e prietenul meu, care este în română. Toți îl știu. Ia, scrieți în comentarii care mapă mie îmi place. Crab, Crouch Round, Catem, Combs sau Negport. Scrieți în comentarii care ce ați vă dau inimioară dacă e corect. Dacă n-ați spuneți corect, pot să dau și tot inimioară. Sau să-i scriu și Gabi, ia? Eu ies. De ce? De ce? De ce? De ce? Cumva să-mi scrii în comentarii ce vrei să scrii. Ciao. Azi nici cam măcar 2 minute și o să-l chemăm la videoul meu pentru că pieruisit și mie nu e interesant. Eu un minut mai vreau să stai și apoi gata să terminăm. Am vrut să ne jucăm o leac. Da, dacă... Mai avem o leac până la... avem aproape până la 200 de abonați. Chiar acum să facem 200 de abonați, dacă nu... Vedeți voi. Ăsta cel mai tare mă enervează, că ho, ha, ha, you psych. Și toate cele. Hai, mulțumesc. Vita Coco. I am coconut. Ui. L-am luat. Ce o fată asta? Cine-i fata asta? Știți la videoclip cum eu mă joc aici. Gabi, știuți aici. Ok? Cei care se uită la videoclipul ăsta să se aboneze. Și să dea like. Nu numai. Tocmai
cam acest episod. Dacă v-a plăcut, nu, o să facem și partea a doua tot cu Gabi, nu, că dacă asta vreau. Când ați vrea să pot să fac eu câteva videoclipuri fără Gabi, cu Veronica și toate cele. Hai, paca!